Alo, bună ziua, bună seara, bună ziua, bună seara, bună ziua, ia uitați ce este acolo. Da, bun, hai, ne vedem în joc. Imediat. Da, bun, îmi iau camera, asta și un... Bă, n-avem lighter. Ce lighter? Na, nu cred că avem. Banii aici. Unde? Un lighter avem. Și atunci nu merge. Tu ai lighter? Ni aici, e a meu. Ai de capul meu. Așa atunci rămân cu UV la... Na, bine. Ia ție MF-ul. Dar ce ți-ară? A, n-am bine. Uai, cum arată farmhouse-ul, mă, că eu n-am mai fost. Oale, urăsc din tot sufletul și pe modul professional. Din tot sufletul le urăsc, mă. Opa, aici intrare, hello. Am înțeles. Na bun. Uai, de capul meu. Bă, m-am o frică. Uai, mie nu mi-e deloc, să știi, bă. Da, știu. Da, bun, hai verificăm kitchen. Aici nu este ceva bec, mă, sau ceva, uite aici, mă. Aici, asta e kitchen-ul ăsta. Toată viața. Chicken. Chicken ring, chicken. Ai auzit pași, mă! Nu. Am auzit eu. 9 grade. Ba nu, 11, 9. Why they in kitchen? Da, în kitchen. 10 grade, 7 grade. Uai, ce m-a speriat fanul. 8 grade, 7 grade, 9 grade. E kitchen, man. Uite-te, ni. 5 grade, 6 grade, 8 grade, 7 grade. Aici e, cu noi. 4 grade. Aici. Nici carte n-avem, mă, nimic. Carte avem. Ah, bun, hai. Stai să mă uit de ăsta. De... fingerprints. Auzi pașii, mă. Da, acum da, și eu l-am auzit. Aici, hai, aici ce e? Ia hai aici, acolo e pe ăsta. Uai, 3 grade, mă. 1 grad. Aici, însă. Ba, man, eu n-am ăsta lumină, mă. Aici e, aici e, omul. Ciliano. Ah, bun, hai. Bă, dar eu tot aud pași. Dar știu și eu. Haideți să ieșim afară. Ok. Bun, cu UV light-ul nimic n-am găsit. Cred că o să fie freezing temperature, cred. Nu știu eu, sigur. Camere avem una. Nice. Nice. Da, mă, uite. Am făcut-o mișto, captură foto, uite. Aha, present, uite, motion sensor, motion sensor. N-avem, foarte bine. No, hai, ia tu cartea, eu iau. Adică ia tu camera, eu iau carte. Hai de capul meu, știi care o să fie problema? Când o să fie în haunting, eu n-am lumină. Vai de viața mea. Ăla o să fie baio. Ai auzit pasul? Am auzit. Minus 9 grade. Dar nu poți... Hai am cu lumina aici și uite-te aici pe carte. Stai un pic, stai un pic. Ai pus camera? Da, nu mă la... Dar nu, acolo, dă-o cu pun eu. Picat de pământ. Punem aici, ni? Da, cu fața către... Uai, dar nu mai fa așa, mă. Cu fața către ăsta, către masă. Ai pornit-o? Da. Bun, hai să stingem becul. Deci e freezing temperature, e freezing temperature, hai.
Asta e închis ușa, așa? Da. Bagă-te în jurnal că e freezing temperature. Da, nu știu. Uai, 70 sanitiu. Asta e din ăla care mâncă sanitiu. Mai porni camera, mă. Da, mă, dar trebuie să apeși pe keyboard. Ghost Orb? Ce este? Uite-l. Da, am văzut. Aha. Uite-l, mă, cum se mișcă. Băgăm Ghost Orb. Ce ăsta pe professional? Ăsta e pe professional. Ni. Nu știu, ce să zic. Poate de-aia că încă nu-i nervos. Încă. Adu... Uite, stai că crește la 2, stai numai că acum crește. Nici sanity pills n-avem, mă. Uai, mi 60, ți crede la 69, mă. Ia un... Adică las că l-am luat eu. Hai. Luați și salt. Hai, da, mă. Ai luat saltul? Da, ia radio, mă. Am luat. Avem 3 radiouri. Da, nu știu de ce nu mă întreba. Ai auzit? Ai închis ușa de tot? Că eu deschis. Da, era deschis. Era închis de tot. Foarte fain. O scris în carte, ia uite-te. Aia ce că eu nu văd. Cum pun sarea? Cu F. Și câte avem? 3. Bine, le-am pus aici la ușă. Uite-te, am cu lumina asta, să vezi dacă nu a scris în carte. Nu a scris. Nu a scris. Da, bun, am rămâne de văzut dacă... Ia, stinge becul aici la bucătărie. Stai un pic. Dar nu știu unde e. Și stinge becul și la asta. Vai de capul meu, eu n-am lumină, mă, omule. Eu te văd ca... Ăla ai auzit? Can you hear us? A apărut undeva. Ieși afară, ieși afară, ieși afară. Da, bă! Ieși afară! Bă, nu știu dacă i-am făcut poză. Hai, stăm aici, hai afară. Uai, enervant e fără ăsta, Da să mă. văd. Dar nu, Da să văd ce nu poză se ai. vede. Nu se vede numai poza cu aparatul. Bă, lângă mine a apărut în stânga mea, mă. Acolo e jos aparatul, mă. O fac râde o că am poză așa. Nu râdeam, mă, că am făcut-o de reflex, mă. Zici că ai dat flic, mă. Unde e? Dă-mi aparatul, man. Thank you. Hai înapoi. Dar nu-l prind pe IMF. Țai de capul meu, mă. Încă o dată fără lanterna nu mai vin. E agresiv rău, mă. Dar deschide ușa aia complet, mă. Dar ce stă, mă, unde e lângă ușa, nici mai. Can you hear us? Speak to us. Treaba stinse becurile aia, bai. Stinge-l după ăla și eu sting pe asta. Luminează... Can you speak to us? Can you hear us? Speak to us. Give us a sign. Crezam că intru în haunt. How old are you? Apoi, nici mea că iară mă duc acolo, iară mă atacă. Bă, man, toate dulapurile-s deschise, mă. Uită-te, mă! Hai aici lângă mine. Uită-te la dulapuri. E în haunting. Nu! Nu! O închis ușa! O închis ușa! Man, Hai sus, hai sus, hai sus, hai sus. Îl... În spate. În spatele meu, în spatele meu, man, mă cac pe mine, mă cac pe mine. Hai sus, hai Mă sus, cac hai pe sus. mine. Mă cac pe mine. Mai ai bec? Ăsta e singurul care l-am. Dar mere, amuți mere, nu mai e haunting, mă. Ba da!
Ba nu. Tu în spate! Le-am zis cum a făcut! Da. Mă, nu, unde-i? Mă luminează, mă, copile, că nu văd! A murit, mă, iar a murit, mă. Bă, eu dau Liv, eu nu fac singur. Bă, eu Uai, dau dar Liv, fără eu lumină, nu fac- ba... Eu joc, mă, nu Eu mai mă nu joc joc fără singur, eu lumină. nu dau, eu am dat Liv, eu nu joc singur. Ba, ne-a de lumină, mă. Că am venit fără lanternă. No, hai, jucăm de nou, hai, băgăm încă unul, ce naiba are. Deci erau spangele tău. Bă, hai că nu mai e haunting. Du-te. Fă de nou server. Alo, ciao. No. De nervi, am închis filmarea. Că a fost vreo 3-a oară când am murit. Și... nu a fost am nu știu ce video ăsta, am zis că îl pun când am postat de mult. O mai posta mâine, cred. Ai vedea. Apoi... Doamne ajută, ne auzim. Hai, ciao!